Bună, fetele, ne întâlnim din nou. Am avut o comandă măricică, dar se pare că am dat din ele, așa că o să filmez doar ce produse am eu. Acesta este catalogul următor, catalogul numărul 8. Este ceva oferte în el. Și hai să urmăm cu produsele. Mi-am comandat o pilă pentru picioare electrică. Mi-am comandat și rezervele la ea. Mi-am comandat un șampon pentru părul uscat și deteriorat, un gel de duș, ce l-a apărut acum, un șampon că nu mă înșel, cred că cu cei verde, un șampon antimătreață, am comandat o acetonă, să văd cum este. Am comandat un tratament pentru unghii, o bază, iar un tratament. Și mi-am comandat iar 3 oje în nuanțele acestea. 3 rujuri mate, da, nu sunt chiar așa, mate. Mi-am comandat 2 creme de față de la Love Nature. Am avut 4 pe comandă, dar le-am dat. Acest set, dacă făceai comandă de 1000 de lei, îl luai la doar 25 de lei, Club 1000. Acestea a fost setul acela la 60 de lei, dacă nu mă înșel. Da, 60 de lei. Am comandat niște benzi faciale. Am avut 5 parfumuri pe comandă de la Eclat. Unul l-am luat eu. Și cam atâta.